România a fost cooptată în Uniunea Europeană la 1 ianuarie 2007, odată cu Bulgaria, în baza propunerii de la summitul de la Salonic din 2003, fapt confirmat pe 18 iunie 2004 la Bruxelles. Tratatul de aderare a fost semnat pe 25 aprilie 2005 în Luxemburg. Contrar a ceea ce s-a întâmplat în celelalte țări, în România nu a avut loc un referendum privind aderarea, ca urmare există suspiciuni cu privire la legalitatea acestei aderări. Se pot pune o serie de întrebări. A existat teama că poporul nu va aproba acest referendum? Aveau dreptul aleșii să iau astfel de decizie cu urmări politico-economice esențiale, fără ca majoritatea cetățenilor să-și dea acordul? Judecata și opțiunea majorității românilor nu au contat? Știau aleșii ce va urma după ce am fost vârâți în Uniunea Europeană? Au fost informați oamenii despre ce va urma după aderare? De ce a fost atâta grabă? S-a spus că românii sunt pro-europeni, că sunt entuziasmați de aderare. Așa să fie. Dacă mi s-ar pune întrebările. 1. Ce ne-a adus în plus aderarea la UE față de situația în care nu am fi fost în Uniunea Europeană? 2. Dacă ar fi fost benefică, de ce Anglia a părăsit prin referendum Uniunea Europeană? Recunosc că aș bâșbâi la răspunsuri. Rog pe oricine dorește să-și exprime opiniile. Unde sunt binefacerile aderării? Să fie printre ele plecarea a 7-8 milioane de români în alte țări din Uniunea Europeană, înstrăinarea resurselor țării către alte state din UE, creșterea datoriei externe la peste 52% din PIB, de parcă am fi fost în război, deși în urmă cu 35 de ani eram, poate, singura țară din lume fără datorie externă, ba aveam de încasat câteva miliarde de dolari. Nivelul de trai a crescut și românii, în ignoranța lor, nu au aflat? Rămâne și întrebarea, a fost respectată Constituția țării? La 17 ani de la aderare, mulți au început să se întrebe, de ce este nevoie de un Parlament European? De ce n-ar exista un grup restrâns de specialiști din fiecare țară, care să nu stea la Bruxelles pe bani mulți, care să negocieze pentru a pune de acord interesele specifice ale fiecărei țări? Acest Parlament European pare o modalitate de aliniere a tuturor statelor la deciziile celor puternici, prin care se îngrădesc suveranitatea și independența politică-economică a celorlalte țări membre, poate chiar o formă de satisfacere a intereselor europarlamentarilor pentru a vota în consecință. Buluceala de a ajunge europarlamentar confirmă dorința de a ocupa un loc călduț, bine plătit, fără responsabilitate, dar cu pensii speciale. Trai neneacă pe bani publici. Dacă s-ar da concurs, ar mai fi această grămădeală? Cât tupeu trebuie să aibă unii ca după 35 de ani aflați în partide de la putere și 16 ani de Uniune Europeană, timp în care au tăiat frunze la câini, să vină să ceară să fie din nou aleși europarlamentari. Cei câțiva de bună credință care doresc să servească țara și poporul român cu elanul tăiat de birocrația de la Bruxelles, ar trebui să ceară boicotarea legilor europarlamentare, demascându-i pe oportuniștii care pun interesele personale mai presus de interesele țării și ale poporului român. Unor astfel de politici care au promovat și susținut numai interesele personale și ale străinilor, indiferent dacă se numesc neisprăvitul, nepriceputul, nerușinatul, care au sărăcit și îndatorat poporul și pe multe generații, românii, în milostenia lor, le asigură toată viața pensii speciale, în loc să-i tragă la răspundere pentru dezastrul provocat. Doamne ajută!